Aproape 7 km de drum accidentat în pantă, o adevărată lecție de rezistență. De asta au avut parte peste 70 de cicliști din întreaga țară, prezenți la concursul organizat de Primăria Cristian, denumit Stejarii Seculari. Concurenții s-au arătat încântați de frumusețile naturale găsite aici, dar și de traseul care le-a pus la încercare puterile. 4, 3, 2, 1, Startul concursului s-a dat chiar din rezervația naturală a localității Cristian, denumită Stejarii Seculari. Aici străjuiesc arbori cu o vechime care poate ajunge până la 400 de ani. Acest concurs de ciclism care l-am organizat cu această ocazie, să putem să dăm dovadă, să arătăm că îi păstrăm și îi avem și că acești stejari seculari au trecut de atâtea sute și sute de ani, unde s-au dat poate și bătălii și războaie și încă sunt în viață. Mi s-a părut cel mai potrivit eveniment, ca să zic așa, prin care se poate promova într-un mod ecologic și cât se poate de natural acest mediu înconjurător, în care sperăm să vină cât mai multă lume să se bucure de el. Nivelul de dificultate al traseului a fost unul mediu, în unele porțiuni urcând spre dificil. Diferența de altitudine pe care concurenții au fost nevoiți să o străbată a fost de 210 metri. Traseul destul de tehnic, mai ales ca și până la zilele trecute. A fost un pic de noroi, un pic alunecos, dar exact ceea ce se numește cross country, exact asta am găsit aici, a fost perfect. Destul de greu, dar frumos, un pic de noroi, tehnic, foarte tehnic, pentru începători cel puțin. Au fost și porțiuni foarte dificile? Da, au fost, unde trebuie să împingem bicicleta, coborârile tehnice, dar mi-au plăcut, prin pădure, pe single trail. Frumos! Concurenții au fost împărțiți în începători și profesioniști, diferența fiind făcută de numărul de ture străbătute, nu de gradul de dificultate al traseului. Aceasta a fost prima ediție a concursului, însă autoritățile speră ca anul viitor să aducă la start și mai mulți pasionați de ciclism. bine!